Iar o echipă aflată pe locul al 10-lea printr-un gol marcat în minutul 90 de Williams, atacantul nigerian care hărțuiește defensiva Gazului în aceste momente. Haka Valchiarkoski, lovitură de colț din nou pentru finlandezi, centrare respinsă însă de către Nute. Puteam înscrie și în Finlanda, însă am avut și ghinion. Nigerianul Williams este din nou periculos, sau respins însă. Rateze calificarea. Este echipa mai bună în această dublă, însă în fotbal surprize se întâlnesc la tot pasul. Nu mai ajunge mingea la Eric, recuperare a brazilianului, respinge însă Hilander. N-a fost deloc rea centrarea lui Eric, îl viza pe georgianul Akaki. Dacă au avantajul victoriei din turn, au venit aici la Mediaș să se apere. Williams, iată, reușește să devieze, mingea rămâne în careu până... Și o detentă extraordinară. Acum, iată-l pe Florin Lazar, o pasă spre Eric în partea dreaptă, așteaptă și primește Alex Muntean. Din nou Williams face semne colegului său cum să trimită și într-adevăr mingea îl caută pe Williams, a dat însă fault în atac, cred. Erori, este o zonă în care trebuie să joci cât mai simplu. Așa cum cerea și Cristi Pustai, nu trebuie comise greșeli, să-i sperie oarecum pe finlandezi sau cel puțin să intimideze, însă deocamdată parcă am fi la un spectacol de până acum. Ilo centrează, mingea nu ajunge la Williams, respinsă de Florin Lazar, execută. Doar Akaki se poate bate de la egal cu finlandezii. Foarte bună această idee a lui Eric, ocazie. Pananen, pericol pentru Gaz, aleargă după această minge și ajunge primul Florin Lazar, însă din nou finlandezii câștigă, deține recordul de sezoane consecutive în prima ligă între 1949 și 1992. Din acest punct de vedere, între Cup Skopje și Gazmetan Mediaș, Gazmetan aflată la prima participare în Europa. Niciunul dintre jucătorii lui Cup Skopje nu știe cum e să... O eroare în defensiva Gazului, o neînțelegere acolo. Pleșca a ezitat în primă fază, s-a hotărât târziu să iasă, exact în careul lui Mika Hilander. Pe zona centrală stau bine finlandezii, acum Williams se luptă de unul singur cu Florin. Practic toți cei de la Cups erau în propriul careu. Greu de trecut mingea acolo. Și din nou, iată, Cups recuperează o minge spre unicul om din jumătatea noastră, nigerianul Williams, oprit însă de către... În care vor reuși să facă în continuare acest pressing foarte bun jucătorii lui Cups. Se vede că finlandezii sunt în plin campionat, iar în continuare finlandezii îl lasă doar pe Williams avansat undeva la mijlocul terenului. Kerkenen pasează în stânga la Mika Ilo. Din nou Kerkenen. O parte a suporterilor Gazului, cei care formează galeria undeva în celălalt colț al tribunei a doua, la distanță de cei 50 Cups. Însă iată-l acum pe Williams, care este faultat. A fost fault. A fost faultat de Florin. Da, Oliver Drachta n-a văzut foarte bine, s-a bazat pe asistent, pe Norbert Schwab. Acesta întoarce la Pleșca spre nemulțumirea publicului. E nemulțumit și Pusta, îi reproșează georgianului alegerea pe care a făcut-o, însă nu e de condamnat fundașul central al Mediașului. Dacă a simțit că nu poate continua în altă parte, e bine că a trimis la siguranță, decât să se fi complicat aiurea. Încerca să treacă de Holopainen direct din preluare, greu de realizat acest lucru. Ne mai despart câteva secunde de finalul primei reprize. Gazmetan primește acum Akaki, fundașul gruzin pentru Hoban.
Un lung de linie spre Alex Muntean, intervine acolo, au fost sortite eșecului. Să vedem ce se întâmplă acum. Centrarea lui Eric și reluarea lui Akaki trece pe lângă și de un cu totul alt calibru contra germanilor de la Mainz. Rovainen a sărit acolo, cade Hoban după duelul. Probleme pentru finlandezi care nu mai pot să treacă în jumătatea noastră. Acum însă o fac o deviere spre Williams. Recuperează însă Cristi Todea. Florin Lazar cu o minge lungă spre Taher Bawab. Aruncare de la Marcu Nikenen. Florin Lazar, ușor sub minge, mi s-a părut inițial, a reușit să se redreseze. Cu aplauze de fanii Gazului. Da, a apărut la început o mișcare surprinzătoare aceasta a lui Cristi Pustai, în momentul în care e mare prin Oravainen. Acum au fost emoții pentru noi la reluarea lui Kai von Nurmi, însă pe lângă poartă. Finlandezii. Florin Lazar, nehotărât în prima fază, a reușit până la urmă să trimită în afară. Vavab așa au considerat arbitrii austrieci, deși iordanianul și-a pierdut echilibrul după ce luni la DigiSport 1 contra celor de la FC Brașov în prima etapă a ligii întâi, la 6:30 așadar luni, Hoban. Ioan Horoba a plecat de la locul pe care l-a ocupat până acum, la tribuna oficială. Ajung finlandezii în jumătatea noastră, chiar în care un șut blocat va fi, nu este corner, s-a opus foarte bine Florin Lazar, care degajează în afara terenului. Finlandezii însă presează golul. Și era calificată, slovenii au marcat de 2 ori în prelungirile partidei și ei au fost cei care au mers mai departe. Au pus mari probleme Stelei, calificată totuși datorită golului marcat pe Stadionul Olimpic din Helsinki. Au respins medieșenii. Degajarea lui Akaki, o minge de urmărire pentru Eric. Prinde însă Jönmäki, aruncă această minge spre Williams. Vor fi 4 minute de prelungire, 4 minute suplimentare.